Deci dacă zâmbește și dacă zice, da, și ce bătrân, plăcut, nu da, sunt jigni. Păi, nu, pe la urmă ce, dacă o faci pe cineva bătrân, e jignire, gen... Păi dacă e tânăr, ce... Păi la 30 de ani să nu te ducă mintea să consideri un om bătrân la 30 de ani, chiar ești la 30 total. Chiar ești... bătrân, n-ai cum. Da, de la 60 de ani, dar... înseamnă că dormi ca idei. Am întâlnit cum bătrân, la 30, nu a jignit-o. Bine, lăsând asta cu bătrânețea la o parte. Da, nici bătrâne. Cervețel? Păsim? Cervețel. Adică de unică cervețel. Folosință. De unică folosință. Ce spune ea, că ea ce a folosit? Adică când îți sufli odată și nasul și arunci. Zici și mie care e rolul tău în casă, sincer acum. Și nu trebuie să-ți răspunzi, e că tu nici nu ce poți să înțelegi că la o mână ta mi-i trebuie. Ai avut un cuplu cu ea. Ce arăți tu în casa asta și ce faci? Nu faci nimic. Nu faci nimic, te-a bătut băiatul la joc de tine, te-a făcut bază. Nu sunt atât de limitată să jignesc în orice conflict. Să jignesc, măcar nu sunt atât de limitată. Am ieșit de multe ori în față, nu mai te băga în discuții. Dar ce zic eu, Chelie? Chelie, nu te mai băga în discuții, că mă faci să te jignesc. Dar încetează odată, nu te mai băga în discuții. Și ai fost și plecat acasă. Așa, și vrei... Aha, eu te-am trimis acasă, Lidia. Care e problema? Vrei și tu să pleci? Nu, că mă duc și stau după pușul ceac și intru cu ea. Păi bine, m-a trimis și Mariana. Da, da, bine, ar trebui să intru cu capul de porn. Dar tu ai vrut să și vine înapoi, Filip. Da. Cine? Ai avut Filip a vrut să vină, mi-a spus, scrie. Nu ți-a spus și mie. Dar că el nu-și amintește. Eram aici. Aici, la televizor. Deci n-a chemat-o pe Berna, a chemat-o pe Ligi. Da, de urâtă ce sunt. Eu am chemat-o pe Berna. Oh, asta e adevărat. Atunci, în direct, nu? La telefon ai decis pe loc. Deci. Pentru că el a zis că pe Berna nu a vorbit. I-a spus odată, e dor, dar pentru Ligi. Cum? Da, a chemat-o... Eram ei erau certați atunci. Filipul Andreea, da. Ba, da. Ba, da. Eram chemat și înainte. Dar erau certați, știi? Ba, nu ce erau certați? Dacă o plăcea așa mult, în momentul în care fata s-a pășit în casă, Ligi, te-am pupat la revedere, îmi pare bine că te cunoști. Adică Ligi a fost așa de joacă. Nu te mă joacă, că ce, că plângeai prin taxi după mine? Ce joacă? Ce joacă? Ce joacă? Ce joacă? Doamna Andreea, care era jură-te că am pus să vă rog să te abții. Păi jură-te că am pus să vă rog. Eu nu vă jur în fața unui Filip cu Ligi de Ecțiune. Stai la da, ai plâns după mine, taci din... Taci, mă, băiatule, las. Ok, pentru că de mine nu mă interesează. Nu mă interesează ce încerci să faci. N-am plâns la o femeie, mai ales pentru tine. Nu mă interesează ce încerci să faci. Ai înțeles, pe nu mai dat tu dacă am pus să vă ea. Crede-mă, nu mă interesează ce încerci să faci. Nu, pe lasă-l afară. Tu ai face bine să auzi și Berna aici, Filip. Dar pentru Ligi ce... Mai bine ascultă ce de aceea în Berna decât Ligi. Haide sperând că nu se înțelege. Da, dar în momentul în care a pășit Berna în casă, de ce n-a lăsat-o pe ea? Badicotul s-a certat cu Berna și spunea că nu o vrea. Nici măcar n-a dansat cu ea. Nu te vreau, o plac pe Ligi. De ce nu mi-a strâns mâna și să-ți spui Ligi? Mi-a părut bine de cunoștință, la revedere. Era certat. Nu sunt doi aici, astea oameni. Cu Berna a fost așa. Stai că v-a să vizionă. Îți spun eu, Ligi, cum a fost toată situația, să vezi adevărul. Nu mă interesează, Berna. Ce v-ați despărțit? Eu căutam ca să pot să mă despar de ea. Ligi a vorbit cu altul. Ea, nu am pus la revedere, dar v-am adus mesajul cu fata, mi-a spus că am făcut dimers. Apoi săracul s-a umplut la ce a rămas, despre ce vorbim? Ea o persoană foarte rece, caldă, nu-i plăcută, nu stă, nu râde, e... Băi, Filip, adu-ți aminte că atunci când ți-am arătat mesajele, te-ai supărat. Dar se contrazice, dar mă face să duc chestii din spate, legate de atitudinea lui, dar... Și de ce umplai ca disperatul pe aici prin... aici în spate, unde era în spate la cantină, te rog, Ligi cu Iasmin, când a fost zis, de ce suferi ai? Dar nu mai luce numele lui fata. Îți dau telefonul, îți dau tot ce vrei, orice parolă. Te rog, dar crede-mă, te rog, tu ești tot ce-mi doresc. De ce nu? De ce ai făcut toate lucrurile astea? Că erai disperat după mine. Nu mai asumă-ți și asumă-ți și pun-o minții pe față. Ce zici tu acum, e decât capul tău ăla mic atâta. Nu, în capul meu. În prima săptămână când s-am zis la revedere, stai așa, cine vine la mine? În taxi, îmi te-a apucat de plâns, te rog, lasă. Doamna, de-a vine la mine? Te rog, Ligi, mie chiar îmi place de tine. Când tu erai cu Marius la coafor, dar știi că ți-am zis. Ce anume? Când s-a dus în bazar. Chestiile astea în emisiune, că o fac de râs, că... Despre ce vorbim? Adică i-am zis chestiile astea să... Dar nu mă plictisesc. Și acum ea interpretează altfel. Ce, mă? Plânsul tău și mila ta? Din emisiune. Așa zice. Hai, mă. Așa zice. Ce ziceam?
Asta are ceva în urechi? Gata, fără. Asta are un nume, dacă nu ești competent să reții, mai ce să vorbești cu mine. Nu vreau să-l pronunț, mi-e scrivit. Asta. Când ai vrut tu aici în casă... Ce nu știu cum ați făcut voi? Când ai vrut tu aici în casă, ai știut să-l pronunți. Când ai știut să-l scrii, Ligi plus Filip egal inimioară... Când am intrat... Era să zic Ligi, doamne! Filip, de ce faci asta? Eu încep să cred ce zice Berna, că o mai fi ceva, că ce altfel... Păi dacă vorbește așa, îi dau și eu replici înapoi, nu pot să tac niciodată și înțelege... Da, mă, dar cu realitate... N-am tăcut la nimeni niciodată, n-am pus să tac mai ales la o femeie. Indiferent. Mai ales la o femeie, trebuia să spui la un... Vă dați seama ce puternică sunt, că nu... Mai ales la o femeie. Am văzut, ești puternică rău de totul, ești puternică. Poți să și canți rău, dar ești și plângi ca victima, ești puternică rău de totul. Stă în, așa ne-am, așa am fost creați toți, să-și plângem. Să râdem, să plângem. El jinește oamenii care plâng, ca să vedeți cât îl duc. Nu, dar cât ăla e puternică. E firesc să plângi, da, orice om puternic și plânge. Fai liniștit. Și tu ai plâns în taxim și pentru nimic. Asta ce înseamnă că e? Da, când Marius și cu Andrei erau la salon și tu în ziua te-ai întâlnit cu Ela. Da, erați la salon, v-ați tuns. Nu știu, nu mă bag, mă fac că nu aud. Da, băiatule, și ai făcut Ligi, te rog, stai, da. Lasă vrăjala, frate, da, le las cum spui tu, da, tu te juri mincinos. Că fata asta de n-are o vrăjală și... Tu te mă, lasă-ne. Da, cu calea, de joasă speță. N-ai plânge după tine dacă ai fi ultima femeie după lumea asta. Crede-mă. Tu ești un neasumat. Crede-mă. Tu ești un neasumat. Crede-mă. Dar n-am ce să cred, te-am văzut. Cum a zis Deara, le învârt acasă și cum? Ai fost în fața mea, te-am văzut. Îmi dă dreptate, Filip, că s-a ajuns la vorbele mele, Berna. Zic așa că de ca tine am acasă, mă joc pe lumea. Ai vrea tu, ca mine, ai vrea tu. Tu ești, aici ești. Da, de tine ai vorbit acum. Să fii tu fericit. Mă joc așa. De tine ai vorbit acum, să-ți ajute, doar de tine vorbești. Aha, păi să râdeți că îi susțineți bădărănismul și prostia din el. Râdeți. Dacă la așa ceva e de... Stai acolo, calmă-te. E de plâns. Calmă-te acolo. Eu sunt foarte calmă, nu știu cum să spun. Calmă-te acolo, draga. Ești patetic prin tot ceea ce prezint. Tu ești... Ești foarte ultima. Patetic. Las, că mă simt bine așa, nu e treaba ta. Bun! O să-și rezolve treburile. Fiecare. Da, sper din tot sufletul meu să... Fiecare o să facă ce o să simt. Eu, fiecare o să facă ce o să simtă, eu o să vorbesc în continuare. Noi mergem mai departe cu votul. Pentru că da, vom vota. Veți vota, pardon. Avem astăzi doi favoriți. Doi oameni pe care voi nu îi puteți vota pentru a fi eliminați. În casa fetelor o avem pe Andreea Pirui, iar în casa băieților pe Gabriel. Pe cei doi nu-i puteți vota către eliminare. Mamă, ce votez? Mai alegeți să protejați pe cineva sau îi lăsăm doar pe ei? Atunci ar avea doar două posibilități. E, atunci să vă văd. Tocmai de aceea, fetele vor alege încă un băiat pe care să-l protejeze pe lângă Gabriel. Iar voi, dragi băieți, o fată pe care să o protejați pe lângă Andreea Pirui, pentru a nu putea fi votată către eliminare. Începem cu fetele, iată câte sunt. Ramona, pe cine alegi să protejezi pe lângă Gabriel pentru a nu putea fi eliminat? Îl aleg pe Marius. De ce? Ca să fie alături de iubita lui. Și mai are o banderolă și nu vreau să ia și pe a doua. Mulțumesc, Ramona. Diana. Îl protejez pe Marius. De ce? Să rămân lângă nașa mea, ca să fim așa boring în continuare. Mulțumesc. Pe nașa. Mulțumesc. Ligi. Am să-l protejez pe Marius. Vreau să mai stea lângă Andrei. O mai chinuie. Mulțumesc. Berna. Pe iubiricul meu, normal. Să rămân aici lângă mine și să-l iubesc mult. A, cum îl cheamă? Filip. Filipa. Ei. Andreea. Pe șoricelul meu care nu mă lasă să vorbesc. Și să mă lasă să vorbesc. Șoricelul tău are un nume? E doar un șoricel aici. Virgil. E Marius. Virgil. Mulțumesc. Șoricel. Bianca. Eu pe Livia. De ce? Pentru că îl iubesc și vreau să stau toată ziua cu el. Foarte frumos. Și câtă bucurie.
Marius, felicitări, ești protejat alături de Gabriel. Mulțumesc, fetelor. Pe cei doi nu-i puteți vota către eliminare. Am mai rămas tu și... La noi e mai greu acum, pe cine protejezi? Da. Bun. Este rândul vostru. E o fată de căciule și îi punem în dificultate. Este rândul vostru, așadar, am să vă rog să votați, rând pe rând, o fată pe care alegeți să o protejați pe lângă Andreea Piru. Livian! Pe Bianca, să mânce creierii și nervii. Vai. Pe tot parcursul emisiunii. Filip! Pe Bernuța mea frumoasă și dulce. Mulțumesc. Gabi! Diana, rămâne lângă mine. Doamna Andreea! Mai... Și ce dacă? Uite așa, ne jucăm, nu-i problemă, avem timp până la 3. Marius? Tot pe Ligi, aleg și eu. Ha, m-am făcut-o! Să vă vedem acolo. Bun, deci, Bianca... Bine, nu te supăra, am vrut doar să... Facă o glumă. La trebuie. Berna... Berna... Diana Ligi. Diana Ligi. A zis să nu se supere. Doamne, Ligi, mereu înțelege. Ce ai, dar ce trebuie să reacționezi? Serios. Trebuie urli de fiecare dar dată. Dar pe normal, cred că serios. Păi, i-a spus că a făcut-o... Ba, eu nu pot să zic nimic, nu... Pe bune. Păi, dar nu spun frică, Pirui, nu se întoarce Diana împotriva ta, că n-o votat-o la protejat. Nu o pierzi. Ia totul. Dacă n-am... Care-i supărarea că n-am înțeles acum? Cu? Am zis... Mamă! Am zis eu cred că tu mănânci strategii pe pâine. Ca să... Eu cred că te trezești e dimineața da, la micul strategii. Dejun. De ce? Dar nu înțeleg. Uști, uști, strategie. No. Cum? De ce? Paranoia. Păi nu, zic așa cum... Paranoia? Nu, eu m-am enervat. Că Ligi, ce serios, ca și cum că a făcut doar la glumă, a votat-o. Nu, serios am votat-o. A votat serios și a spus lui Diana... Miro, eu pui într-o poziție pe adică puteam să o votez pe Diana și cream... Pentru un serios trebuie să da, faci tot tantamul ăsta aici. Ce să faci tu? Ca și cum că-ți bat a, un joc. A, știi sau... ce faci tu acum? Nu, ce faci? Un tantam faci. Nu, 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 am vrut să pun producția în jucătură. Să fac o glumă proastă pe seama Ligii. Niciodată. Serios, mai ales că m-a protejat. Cum? Nu, mai bine hai să continuăm ca să... Bun! Că nu-i pică bine. Ramona, a votat o real ce cu tine, mă, Livia? Unde vrei să duci discuția, că mă enervezi. Nu văd pe ce treabă? Adică eu o simt eu pe Ligi. Păi dar cum dacă ea spune că el o votează la vrăjală? Nu eu mă supăr. Să reacționez așa și să duci discuția asta. Întreabă dacă. Dar dacă mă deranjează, ce vrei să nu-i spun? Da, o pui într-o poziție. Dar ce te bați? Am tu. Nu, mă bag contra ea. Păi mă, hai, tu te râzi în fine, în continuare, du-te, lasă-mă și... Băi, nu, dar tu îi dai explicații pentru cearta ta de prietenie, păi, tu dar, te auzi. Păi, dar uite-te ce faci. Asta mă cer cu tine, că tu nu o să-ți vezi de treaba am ta, stai să cer cu cineva pentru ce cei care mai și glumește. Că vreau să vorbesc când vreau eu, că ești tu tutorele mele. Dar nu, dar de ce ai de serios? Că așa am vrut eu să zic, așa am simțit eu să zic. Acum nu ai argumente să-mi răspunzi, ia-i asta. Tocmai ce ți-am dat un argument, așa am vrut. Nu, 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 e suficient de clar argument. De ce? De ce că zis, băi? What doamna Andreea, eu zic că mai bine să continuăm, că... Dar pot să mă explic eu, n-am vrut să... n-a fost o glumă, a fost doar ca să pun producția în încătură. Da. Pe seama producției, da. Niciun caz să seama... Și am zis un amărât de serios. Era foarte ușor să o votez pe Diana și s-a transformat. Ce s-a transformat? Sunt curios și o să se întâmple. De ce ai zis serios și tu nu știi să răspund? A doua fată protejată. Nu, hai să continuăm să voteze fetele și nu are rost. E tensiunea prea mare. Nu e ok. Da, da, la orice spune, bă, serios, ai vrut să-ți bați jocul? Dar vorbesc mie, cum vreau aici. Nu-mi pasă ce spui. Nu mă pasă pe care deranjează stilul meu de vorbă. Dar nu vreau eu, așa dar vorbesc. Dar nu ai de ce să faci chestia asta. Dar nu spui asta. Tu mie dacă am de ce. Nu spui tu mie dar de vorba ce. Dar nu-i vorba că spun. Păi atunci să faci. Nu vorba că nu mai vorba la protejează. Bine, bine, las. Îți fie rușine. Dacă ce să mă cert acum. Bun. Dacă îi dai votul mie, dacă nu îi dai, nu iar nu-și mie. Nu, în fine, continuă. Avem 4 fete protejate, mă rog, votate la egalitate, Bianca, Berna, Diana și Ligi. Și Diana. Ceea... Îți protejate ba, da. Ceea ce ne pune într-o mică dificultate. Dar cum noi ieșim din toate situațiile foarte ușor, este foarte simplu. Îți protejate toate și doi. Cele 4 nu pot vota, votează doar Ramona și Andreea Pirui. Între cele 4. Acum se vor Pirui. Ramona.
dintre cele patru? Bianca, Berna, Ligi, Diana. Păi așa o votez pe Diana ca să fie alături de Gabi. Bun. De cuplu. Andreea Pirui? Eu votez pe Ligi seara, că nu votu nimeni în joc de ea. Perfect. Au făcut la glumă. Da. Bun! Poți să întreb ceva? Că nimeni la glumă, nimeni. Dar Pirui, când ai zis mai înainte că dacă nu te votează, faci gură și acum că te votează, faci gură, adică ai sublinea ca și cum ți-o reproșa că nu votează. Nu mi-o reproșa, Doamne ferește, asta am impresia, dacă zice serios, am impresia. Dar n-aș de înțeles că îți reproșează ea și eu pui iar... Mă, Livia, vezi, este de treaba ta. Nu. Lasă-mă cu astea de vrăjelile tale. Nu mi-o reproșa niciodată, doar că m-o enerva că spui, e serios, mă știu că mă gândesc la vrăjeală. Mă știu pe Ligi, nu-ți reproșează, dar zicând asta, dai de înțeles. Bă, lasă-mă vrăjeală, după cum o știi pe Ligi. Nu o știu, de când o știu? Dar ce nu o întrebi? Ai zis serios? Ligi, cum a fost? Te-a deranjat? Ai crezut că vorbesc la mișto? Mi s-a părut că ai făcut o glumă. Păi ai văzut? Ai văzut nici altă? Mă gândeam că dacă n-ai simțit să mă votez, nu vreau să o faci, că nu vreau să fiu votată. Dintre Legii și Diana, eu nu pot. Că nu vreau să fiu votată. Auziți aici situație, liniște! Auziți aici situație, Berna, cu ghilimele. Berna, să mă întreb pe mine, ce cu fata eu între Legii și Diana, nu vot. Andreea, pe niciuna, mă întreb. Andreea, nu votez. Nu știu, eu nu votez nimic. Bun. Băieți acum. Avem Diana și Ligi. Ne întoarcem în casa băieților. Fetele vor vota un băiat pe care nu și-l mai doresc aici, în această casă. Iar voi, dragi băieți, o fată pe care nu o mai doriți aici, în această casă. Săptămâna trecută mi-a spus că vrea să fie votat. Pentru că e cel mai dezgustător caracter. Câștigătorul celor 1500 de euro din această săptămână este... Bineînțeles că ne întoarcem în casa băieților. Să-l vedem pe... Diana. Poți să zic pas? Poate nu mă votez, Marius. Va trebui să votați. Deci, Diana sau Ligi, da? Nu cât de acolo. Livian. Ligi. O votam pe Diana, sincer. Mulțumesc. Pentru că... Nu că n-ar merita și nu. Uite la Filip. Filip. Zic pas. Mama, amândouă a fost. Ligi. De Diana și Ligi, mai degrabă, da. Și așa am zis. Gabi. Și eu așa. Și eu că dacă m-am certat cu ea, tot e grabă. Haideți, mă zici! Deci, Marius, m-a votat Ligi și... O să vă fac din nou și o ținem până mâine. Pe asta zic, hai... Ai, Marius! Nu, aleg pe Diana. Puneți-o pe Diana, că nu mă, da, chiar nu mă interesează. O alegi pe Diana, doar ca să încheie această situație. I-am dat votul mai devreme. Deci că mergem în casa fetelor și în casa fetelor să... Uite, așa se termină. Nu, i-am dat mai devreme votul Ligi. Marius, vreau să fii corect. Corect, i-am dat un vot Ligi, un vot Diana. Mai devreme am dat Ligii, acum îi dau Diana. Fără glumă, fără... N-a fost glumă nici mai devreme, am vrut să pun producția... Nu. Eu vă zic garantat că se lămurește în casa ambele fetelor instant. Ambele sunt prietene Andrei și cu ocazia asta le-am votat pe ambele. Bun. Felicitări, Diana, ești protejată alături de Andreea. Acestea fiind spuse, veți merge rând pe rând în grădină și veți vota. Fetele vor vota un băiat pe care nu și-l mai doresc aici, în această casă. Doamne. Da, noi. Da. Iar voi, dragi băieți, o fată pe care nu o mai doriți aici, în această casă. În afară de persoanele protejate. Ramona, te rog. Votez pe Livian pentru că săptămâna trecută mi-a spus că vrea să fie votat. Și acum l-am votat.
Iano, mi dispiace. Faci prea multe vloguri și te votezi să pleci acasă. Pentru că ați votat și pentru că nu v-a fost greu deloc. Ia uite! E bine, de data aceasta vom avea nevoie de ea. Pentru că cel care are cele mai multe voturi și, bineînțeles, vom vedea dacă va fi protejat sau nu mai departe, va primi această banderolă. Marius, tu deja ai una. Da. Ia să vedem. Da. Da. Filip. Nu se scrie tocmai cu... așa. Nu se scrie așa. Ei, na, iertați-mă cu mine. Aveți bine? Trebuie să-l scrii cu bun. Începe cu Prahova. Mai să zic eu Bia. Scuze. Livian. Cine o să frumos lu. Eu. Eu am scris. Eu la fel am scris frumos. Dar am spus că... Ramona. Mulțumesc. A cere. Filip. PH și semnul exclamării. Asta Ligi. Livian, sigur asta. Fii atent. Fii atent că nu vă, eu nu vă citesc vouă prostiile. Eu dacă nu știu ce înseamnă, eu nu citesc. Dar nici eu nu știu ce scrie acolo. Tu ai scris? Eu scriu doar atât. Eu zic doar atât. Ramona. Mai departe, a scris el. Cu numere de țol. Ligi. Ce v-am zis? Aoleu. Filip, după ziua ăla. Aoleu, ce m-am Ramona, tot Ligi. Păi ce m-am speriat de acest vot. Ce treaba mea cu Ramona să votez? M-am speriat tare de acest vot. Nu cred. Ramona, mai scrie ceva, nu vă arăt, că e reclamă. Da, da, da. Păi... Ce treabă are mașina fetică? Nu înțeleg. Așa, la glumă. Ce e de ce de vină? Livian? Nu. Deși aș fi preferat Mister. Laută, amoriu. Acum, trei o să fie ea și asta. Livian? Aș fi preferat Mister. Și ultimul vot. Pam, pam, pam. Filip! Livian. Aha, ți-am zis că... Nu, nu, ăla e Livian M. Să anulează votul. E nă toată ziua. Ăla e M. Dacă ai fost la școală, în clasele primare, cu siguranță... Eu am scris da. L-ai făcut pe N. Aha, ți-am zis că amândoi o să... Da? M are trei. Tu. Da? Andreea Pirui, Gabriel, Livian, Ramona. Filip. Am pus că-s 3-3. Nasol. E, de ce n-a să-l acolo s-a prins, de ce vrei să mă agami? Ai venit în față? Da, da, când venea cu 3-3 și cum ai venit că pe Liviana trimite la loc și Filip rămâne primei bani de la înțelegi? Eu sunt tot cu Liviana aici. Ei, nu mai contează, nu știu ce calculeam. Bianca. Ce-mi bate inima ăla? Fiecare, tot fiecare avem bani de la loc, tot vrem acasă. În principiu e doar o bani de rol. Da, păi aia mă gândeam, de ce-mi bate inima dacă da. Nu mai una. Dar e ciudat, nu? Să-l vezi așa, aici în față. M-ați votat prefăcutului, nu stați că vezi cum mă răzbune. Turcule, ce ai? Turcul 2. Ramona? Da. De ce crezi că te-au votat? Băi, le-am cerut să mă votez. Nu, da? Mai bine, doamna Andreea, mai bine. Bine. De ce crezi că nu te-a votat Filip? Da? Nu știu. Mă rog, bine că aveți voi explicațiile voastre acolo la... Eu n-am cum Filip de la mine, n-am aveam ce să votez. La vot. În această săptămână, favoritul telespectatorilor, câștigătorul celor 1500 de euro din această săptămână, cel care își va proteja casa și va fi liderul suprem în Casa Puterea Dragostei săptămâna viitoare, Andreea Pirui. Mulțumesc! Vă mulțumesc! Hello. Ah,
Ne vedem săptămâna viitoare. Ne vedem săptămâna. Nu râde de aia, dar pe tine. Cu tine o să am primul conflict. Uite, acum se vede mai bine cu șopârca. Am să te rog să porți acea banderolă, pentru că trebuie purtată, la fel cum a purtat-o și Marius. Și la fel cum va trebui să o poarte toți cei care o vor primi. Da? Nu mai există. O purtați tot timpul. O purtați Rambo. Dacă așa vreți să o purtați, este problema voastră. S-a cerut, da, s-a cerut din spate să se poarte pe braț, nu mai știu pe ce braț, pe stângul sau pe dreptul, nici nu mai contează. Eu vă transmit doar, vreau să o purtați, da? În fiecare zi. Fii un pic serios, omule. Dar cum e Power Ranger? Ai ajuns de la favorit să fii la eliminat. Una, da? Să mă descarc, să mă răcoresc. 3, 2, 1 și... Power Ranger! Gata, nu? Gabriel n-are roșu, Filip are roșu, Dana, asta e. Vă certați și acum? Nu, da, iar? Andreea, pentru ne convine că noi ești Filip în față să primești banderola roșie. Nu, bada. Am zis să vă întrebați, ia să vă dăm cu calculele. Și nu mi-au și calculele. Că știam că dintre Livian și Filip o să fie 3-3, o să fie Livian trimis la loc și Filip o să fie banderola. Oricum mai contează iubirea, are nicio logică. Oricum nu pleacă de acasă, oricum văd, dar nu, dar văd. Dacă toți vrem câte o banderolă până la urmă. Tu ești normal la cap. Perfect! Gata, place energia voastră, deci tocmai de aceea am nevoie de susținere pentru Iancu! Iancu! Oricum de altă, dar urmează Survivor România. Rămâneți alături de Canal D. O seară minunată! La revedere! Iubire, eu nu mai zic că mi-e frică de Livian, că l-am votat. Hai că vedem! Măcar în loc să vă înțelegeți 3-3 ăstea, nu-i bai, mă răzbuni! Cum să-i spui tu la Bianca că nici prieteni nu mai vreți să fiți, mă? Dacă nu înțelege că îi strig relație de prietenie, mai bine o perioadă nici măcar prieten. Mi-e greu să cred că el mai poate înțelege acum cuvintele alea altfel decât este vorba aruncată la mine. Pentru mine, orice vorbă nu e aruncată la mine. Chiar dacă ești nervos de nu mai poți. Ai spus că nu, ai zis că nu poți să trăiești fără mine. Și că îți pare rău că ai pierdut un băiat așa frumos ca mine. Tocmai am zis că vei vedea că chiar voi face pași către alți băieți și voi ieși cu alți băieți. Păi dacă ai înșelat, să înșel în continuare, drum bun, găsește-ți o fată stabilă. Hai că și tu ai înșelat. Hai, măcar să taci, măcar să taci, nu mă provoca, atâta zic, taci! Gata! Nu mă mai provoca, lasă-mă în durerea mea și taci! Dacă atât este, se pot evita dacă înțelegi că, bă, suntem despărțiți. Dacă un bărbat mă înșală, fă face altcine să întâlnești cu alte femei, nu-l accept. Dar tu nu-l acceptați deloc. Lasă-l în pace. O greșit? Lasă-l. Ok, dar dacă tu-l accepti cum e el, tu-l accepti să te întâlnească cu alt, fă ca el atunci. Nu vorbi cu nimeni, nu fă nimic. V-a plăcut videoul nostru? Bineînțeles că v-a plăcut, altfel nu erați aici pe canalul nostru de YouTube. Dacă vreți să vedeți mai multe videouri, nu uitați! Subscribe, like și share, bineînțeles! Iar pentru alte videouri, suntem aici pe canalul nostru de YouTube, Puterea Dragostei.